Salutare! Este sfârșit de februarie și am venit la Sip Coffee and Wine, unde bunul meu prieten Cezar Ioan de la vinul.ro m-a invitat la o degustare. Am venit să aflu mai multe despre vinuri, mai ales că la un moment dat o să vreau să merg și cu camperul pe la Crame. Hai să vedem pe unde e Cezar. Uite-l pe Cezar aici. Salut! Salut, salut Cezar! Ce faci? Într-un final am ajuns în Beci, nu? Un beci, dar nu e orice beci, e un beci cu poveste și e un beci în zona armenească, în zona veche a Bucureștiului. E un beci refăcut într-o clădire refăcută, e un beci în care se întâmplă o degustare de vinuri de aur, adică vinuri medaliate cu aur la diverse concursuri. Da. Foarte interesant, mai ales că și beciul ăsta arată într-un mare fel, adică... Și nu-i numai beciul și nu-i numai vin, ia uite aici. Avem 3 și... feluri de brânzeturi artizanale românești de la ferma Dacilor, una foarte mult învechită, de tip parmezan, asta din mijloc, care este un mix între gorgonzola și Emmentaler sau altceva care nu mă pricep, și încă una mai de oaie, foarte interesantă. Am înțeles. Aici la pâine abia aștept să testez, pentru că eu sunt în general pasionat să-mi fac pâine. Dar trebuie să meargă cu vin, altfel să știi că e păcat de ea. De obicei când fac câte o pâine, îmi pun și un pahar de, când o scot din cuptor, îmi pun și un pahar de vin. Pâine și vin. Și asta exact, pâine și vin. E divin. Pâine și vin e ceva divin. Chiar... Haideți să ne vedem aici în oglindă, uite așa că suntem, să ne vadă lumea. Poți să mă întorc un pic și cu spatele? Poți să te întorci să mă vadă lumea ce am pe spate? Ai venit cu un brâncuș? Exact, am venit cu un brâncuș la purtător, pentru că noi încercăm la întâlnirile astea să aducem cât mai multe arte. Arta vinului, arta gastronomică, arta reală de pictură. Lavinia Falcan, prietena noastră, pictează de fiecare dată live de față cu lumea, lucrările ei urmând să fie vândute în beneficiul copiilor cu autism. Asta e ceva foarte important. Nu doar bem. Ne întâlnim, încercăm să facem bine, să ne facem un bine socializând și să facem un bine pentru cineva. Foarte interesant. Văd aici că este activitate intensă, lumea se pregătește. Da, se pregătesc acum vinurile practic pentru degustare. Mai avem cam un sfert de oră, bănuiesc, 10 minute până când se va umple locul ăsta. Și avem vinuri medaliate cu aur, să și vede. Da, văd aici. Nu numai la concursul nostru, ci și la alte concursuri. Uite, de pildă aici avem ceva medaliat la 3 concursuri. La Mundus Vini argint, la noi aur, la Vinarium aur în 2025. Recolta fiind 2023, deci un vin deja dichisit. Aici avem iarăși, ce frumoase sunt. Astea sunt 2 personaje, practic, inspirate din cultura boian, și un băiat și o fată la Crama de Piatră, din Dealul Mare. Mai avem o Poama Fetei Neagră, care este numerul original al Feteștii Negre. Foarte frumos gândit, exact. Da. Poama Fetei Neagră. Foarte interesant. Și mai avem vinuri biodinamice. Uite, aici avem de-a face cu vinuri bio din Dobrogea, să și vede aici certificarea, și care sunt și biodinamice, nu doar că sunt bio, adică sunt realizate într-o manieră care depășește exigențele culturii bio. Sunt mult mai șmechere, ca să zic așa. Asta e o cramă foarte nouă, am adus-o la categoria noutăți absolute, o cramă de 0,4 hectare, deci foarte mică, din Buzău. Aici avem Regina Nopții de la stațiunea de cercetări Pietroasa, și următoarele, aici avem un dulce superb, un vin desert Pietroasa cu 100 de grame de zahăr, puțin baricat. Încă ce avem aici? O tămâioasă sec, aici avem o busuioacă de la ei, avem patima și luturi de la Crama de Matei, respectiv de la Crama Oltera. Deci Drăgășan, Dealul Mare, Pietroasele, Buzău, Dobrogea și avem. Ce vede aici. Avem. Și ce degusta. Dar tu știi de ce am venit în primul rând? Pe lângă vinuri, pentru degustarea asta, știi că eu am mai venit pentru ceva. Ia spune. Poate găsim pe undeva unde să pot să stau și eu cu camperul, nu? Păi eu cred că aproape oricare dintre cramele de aici te vor primi cu bună voie, cu bună voință și cu drag cu camperele. Și ei au această nevoie de a se face cunoscute, iar voi cu camperele chiar reușiți să rezolvați o problemă foarte mare a cramelor. Ei au nevoie de vizitatori, dar majoritatea nu au cazare. Voi veniți cu casa în splinare, ca cu vorba aia. Exact, am asta și ideea. ei au ce să vă arate vouă, e o simbioză, găsesc că e o simbioză. Deci aproape oricare dintre cramele astea va fi. Cel puțin de una pot să garantez, că am și vorbit discuția asta cu ea, despre crama Via Sandu din Drăgășan. Super. Te las pentru că văd că ți-au venit o grămadă de invitați și vină treaba, da. Te las, mai vorbim mai încolo, da? Mai vorbim. Succes! Ceau! Pa!
dar nici n-am citit. Nici n-am citit mâncați așa. O să încep cu acest vin pentru început. Am mai aflat că cineva pictează pe aici pe sticlă. Bună! Bună, bună! Sunt Lavinia Palcan. Eu mă ocup de ce faci tu? Păi mă ocup de pictura pe sticle pentru evenimentele de degustare de vin. Am vrea de fiecare dată să oferim câte o pictură unică pe fiecare sticlă care ne este oferită, pentru că aceste sticle apoi vor fi licitate, iar banii licitați vor ajunge către Asociația Arta în Vin de Autism. Ok, mult succes! Mulțumesc pentru informații și succes! La fel! Vă mulțumesc că sunteți aici. Începem ca să nu mai stăm de alte prezentări. Vreau să vă spun că avem două componente, două categorii de vinuri. Aici avem, pe de o parte, niște vinuri care sunt prezentate în premieră sau avant-premieră. Vorbim de Lipiot, vorbim de Via Sandu. Lipiotul vedeți pe acolo sau aici, au etichete diferite. Lipiot e cea mai nouă cramă, cred că, din România. Și o să-l las... Unde ești? Aici e. E acolo. El e autorul din spatele vinurilor. Via Sandu e Cornel, care e aici, în spate vil. Eu vi arăt ca după aia să-i întrebați voi, cine pe care vă interesează, să-i întrebați om la om pe tot terenul, ce a făcut, cum a făcut, dacă v-a plăcut, dacă nu v-a plăcut. Dați feedback. Mai avem, tot într-o formă de avant-premieră, a mai fost prezentat o singură dată, din câte știu eu, la un eveniment public, este spumantul de la HB Wine. Asta zice Sabina e acolo. Da. Am făcut introducerea. Exact. Și pe ea puteți să o întrebați tot ce știe, să spună tot ce știe, despre spumant și despre alte lucruri, nu știu, rețete de călătorie, chestii de genul ăsta. Deci asta e o categorie de vinuri. Cealaltă categorie de vinuri sunt vinuri medaliate la concursul nostru, Premiile de Excelență Vinul.ro sau la alte concursuri internaționale, după cum o să vedeți, de pildă la această sticlă de HB Wine, care argint la Mundus Vini, aur la Premiile de Excelență, aur la concursul vinariu. Adică sunt vinuri multiplu validate pentru calitatea lor. Aici fiecare poate să guste și ia paharul. Țineți de pahar, că nu avem atâta capacitate de spălare. Și păstrați-l clătiți dacă vreți și gustați orice vă interesează. Vă recomand să le gustați pe toate, dar nu știu dacă puteți. Chiar și un gât mic s-ar putea să vă pună în cap. Dar încercați dintre ele, bucurați-vă de ele și în măsura în care sunteți interesați, luați legătura cu reprezentantul respectiv. Salutare tuturor, bine ați venit și mulțumim mult pentru prezență. O să fiu scurtă. Anul acesta bănuiesc că știți că este anul Brâncuș. Se împlinesc 150 de ani de la nașterea lui Constantin Brâncuș. Și cred că este un moment foarte important să-l onorăm în toate momentele
bune pentru noi, inclusiv acesta, cel de astăzi. Așa că m-am hotărât să aduc alături de voi aceste tricouri și cămăși pe care le-ați văzut deja cu ilustrațiile mele despre Brâncuș și vin și am decis ca momente din viața lui Brâncuș și operele lui să apară și pe aceste sticle pictate live și anume aici am reprezentat coloana infinitului. Pentru că atunci când am mers la Via Sandu, cam așa ne-am simțit, că nu se mai termina timpul ăla minunat petrecut acolo. Așa că asta este legătura, sper să vă placă și... Să cumpărați! Să cumpărați, să faceți un bine, da? Da, da. Mulțumesc frumos! Acum am terminat cu vinurile albe și vreau să încerc vinurile roșii, pentru că sunt destul de multe vinuri roșii și haideți să vedem despre vinurile roșii. Îl avem aici pe domnul care îmi pune un vin de la Via Sandu. Spuneți-mi mai multe despre acest vin, vă rog. Vinul acesta este un negru de Tlăgășani, vin care strugure, soi de strugure care este specific zonei. Se găsește și s-a fost permutat și în alte zone, dar cel mai bun este în Drăgășani, de unde și numele. În 10 minute, Lavinia va veni în fața voastră cu obiectele pictate de ea astăzi live și pe care le va vinde în beneficiul copiilor cu autism. Avem un magnum de migală, deci echivalent la 2 sticle, o raritate pentru că nu se vinde așa ceva pe piață, 350 de lei. Avem de la Cornel Sandu, de la Via Sandu, premiere, unul nelansat, că sunt 3 sticle de Cabernet, plus lansate și 3 sticle de negru de Drăgășani fără etichetă pictate, la 130 de lei. Mai avem 2 sticle de la donate de Ștefan, 2 sticle de la Horincie, care au fost chiar pictate îndelung. A pictat la ele la Vine și acasă și a finalizat live aici, în cursul zilei de astăzi. Dragii mei, știu că nu vă vine să credeți. Este ora 3:30 după amiaza. Uitați ce e în spatele meu. Aș zice că a fost un eveniment foarte reușit, o degustare de aur foarte reușită. O mulțime de tricouri s-au vândut, dar încă mai avem în beneficiul copiilor cu autism. Am vândut toate sticlele programate să fie vândute în beneficiul copiilor cu autism și toată lumea s-a simțit, aș zice, exagerat de bine. Vă aștept data viitoare!